Salut! Astăzi o să jucăm un joc pe care mie îmi place foarte mult. Hai să jucăm! Nu uitați să dați like și subscribe. Hai să începem. O să începem cu un draft ca să mă încălzesc eu. Ia. Aici direct o să luăm Cristiano Ronaldo. Frate, aici e grea. Lucas Moura. Sterling. Robertson. Chamberlain. James. Lloris. Burnett. Tierney. Shut up. Emerson. Așa. Dacă ați auzit o fetiță care plânge, nu este vina mea că plânge. Așa, hai să continuăm. Îl luăm pe Leao. Aici luăm direct ăsta, Samer. Angolo, Kante sau Maximin. Maximin îmi trebuie foarte mult. Și Angolo, Kante. Hai pe Maximin. Direct, fără să stăm la discuție pe Maximin. Luăm pe Pușcaș. Vidici. Și asta este echipa. Am uitat portarul. Hai să vedem portarul. Buffon. Pentru respect îl iau pe Buffon. Așa. Asta este echipa mea care am făcut-o. Și astea sunt rezervele. Pușca, Sterling. Nu mă trebuie să se cheamă ăsta, Chamberlain, Rice, Leao și Summer. Hai. Așa. Atacăm noi cu... Ai,
Am să se duce spre mijloc și apărare. Hai să vedem. Și na, e 1-0 pentru echipa adversară. Ronaldo? Asta e una că e puțin. Ia. Este o măura între Pușcaș. Atacăm? Asta e clar. Ronaldo. Are o bagă direct în vincul, tată. Asta este de Pușcaș. Santu Maximin? Aproape. Bine mă, Ioris. Bine mă. Haide. Hai măcar că dăm 2-1. Haide. Bine mă, Emerson. E bine, e Ronaldo și Emerson. Așa. Îl luăm pe Barella și o să facem o serie. Dacă o să ne pice jucători de la seria bun, o să facem, dacă nu, o să facem altceva. Presimt că ăsta nu o să fie un draft bun, dar hai să vedem. Bonucci, Bastoni. Îl luăm pe Bonucci. Cuadrado. Florenzi. Așa îmi face verde. Dar și așa face verde. Asta așa. Bun. Bremer. Teo, care îl bagă aici. Diaz. Kulusevski. Mă bine. Așa, Tami. Abraham. Întrebări de mijlocaș. Și cam atâta. Și Ronaldo de 99, da, să refuze, ia Brozovic. Da, frate. Hai. Da, merge? Nu merge. Da, așa merge? Nu merge nici așa. Ce să facem, tată? Un restart. O să luăm ăsta. Hai.
Atacantul să fie Ronaldo. Sure, din nou. O să fiu în Premier League. Diaz, de ce nu mi-ai dat de la Manchester United, de la Liverpool? Hai să nu ne facem întrebări. 3, 2, 1. Engol, Gate sau Robertson. Aici așa, pam. Așa, dai tot. Dai. Gomez. Lucas Shaw. Konate. Ramsdale, care e unul cu care face întâlnire. Și ăsta. Mendy. Vine mă tot Mendy. Varane de 99, frate. Bine, mă. Bine, mă. Varane de 99. Bine, mă. Cum l-așteptam, mă, pe ăsta, mă? De când a ieșit cardul lui, eu nu mă așteptam. Dar 99 e imposibil. Este unicul care e ala 99 în versiunea aia de card. Hai. Ruben Dias. Hai să vedem. Și am făcut pomale. Am făcut 2. Ia. Ia uitați aici, băieții. Unul de ăsta, ia. Hai băieți. Haide. Să vedem. Bundesliga. Nu știu. E bun. Nu e rău, e bun. Hai bă. Double special. Este Tierney 83. Și nimic important. Și la revedere!